în 90% din cazuri nu o să vedeți nimic. Cred că avem 15-20 de minute cel puțin de când mergem. E Vietnam mai sus? Nu, nu mai este Vietnam. Vii din Europa ca să găsești o altă Europa în miniatură. Intră în noi? Nu intră în noi. Hello! Ne întâlnim și cu români peste tot. Am ieșit, am făcut o masă mare de români. Dacă tot am venit la fabrica de bere, ai noroc, bine v-am găsit. O experiență frumoasă până acum, doar că a fost cam mare berea pentru mine. Aici avem un alt cimitir, dar este în curtea unui om. Este plin de vierbi. Sunt peste tot în această zonă. O eșarfă, $48, $144, calitate bună, prețuri pe măsură. Ca să înțelegeți, o să merg 2 km cu scooterul și plătesc 3 lei. Această carne de 3 zile zace aici. Aici o doamnă vinde melci, am găsit și crocodil, câțiva gândaci. Cam așa arată, 9 euro. La gust este bun. Salutare prieteni și bine v-am regăsit, bine ați revenit în Vietnam, bine ați venit în Da Nang. Am promis că fac un vlog de aici, sunt la plajă acum. Uitați cât de frumos arată această zonă. Mulți spun că așa arată Miami din Vietnam, este foarte frumos. În prima parte a vlogului o să mergem în Bana Hills, așa se numește. Este, cred că, cel mai fotografiat loc din această zonă, podul acela cu mâinile întinse, dar discutăm mai multe despre asta în momentul în care ajungem acolo. Până atunci am să vă rog să vă abonați la acest canal de YouTube dacă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte mult să creez conținut în continuare. Nu uitați de like, distribuiți vlogul și dați și un hype pentru că ajută. Arată foarte frumos această zonă. Noi suntem de câteva zile aici. Avem marea, oceanul este superb. Acolo avem hotelul. O să vedeți imediat și camera noastră. Haideți să vedeți cum se vede de sus toată această zonă, pentru că am filmat un cadru scurt ceva mai devreme, după care luăm un taxi și avem de mers undeva la 20, 23, 25 de kilometri până în acea zonă. La 1500 de metri altitudine ar trebui să ajungem, așa că chiar dacă aici este soare, este frumos, acolo s-ar putea ca să avem ceață. Aceasta este marea problemă cu zona respectivă, cu podul respectiv, pentru că s-ar putea să fim dezamăgiți, după care revenim în oraș și explorăm. Așa că rămâneți până la final. Haideți că vreau să vedeți și cazarea. Abia am ajuns, afară plouă din păcate, avem bagajele. Camera este foarte mare, curată. Lumina nu este tocmai bună, dar asta este. Văd că avem și fructe. Vreau să văd dacă avem într-adevăr vedere câte ocean, da, dar că plouă astăzi. Pentru mine faptul că văd apa, văd oceanul din spate este tot ce mi-am dorit. În rest, camera este, cum o vedeți, perfectă. Acolo avem baia, avem televizor, aici cred că avem frigider sau minibar. Frigider. Safe, spațiu de depozitare. Halatele sunt interesante. Haideți să vedeți și baia. Avem cabină de duș. Este avem și cadă. Nu doar cabina de duș. Da. Îmi place Vietnamul din ce în ce mai mult. Stați așa, că vreau să stau în cadă și să văd oceanul. Ce să zic, prieteni, bine ați venit în Vietnam. 60 de euro pe noapte, mic dejun inclus, o piscină superbă, cel puțin în poze la etajul 22 sau 23. O să vedem imediat. Ce măr mare. Fructele aici sunt foarte bune. Mere încă nu am mâncat în Vietnam, dar oricum o să vă las pe Instagram, pe story, pentru că avem 4 zile aici, 4 nopți sau 5 nopți. Nu o să plouă în fiecare zi. O să avem parte și de o vedere mult mai clară, dar da, acolo avem restaurante, o zonă foarte frumoasă a orașului. Mie îmi place. Acum să spuneți voi, unde găsim așa ceva la 60 de euro pe noapte. Cam așa se vede de sus. Suntem la hotel. Aici avem piscina. Este ceva ceață. Se vede foarte bine astăzi. Cum vă spuneam, parcă ne aflăm în Miami sau undeva prin Australia, în Gold Coast.
Acolo am mai avut o priveliște asemănătoare. Gata, am ajuns aici, ne-a lăsat taxiul. De aici vedem ce trebuie să facem, cum ne descurcăm. Trebuie să așteptăm un mijloc de transport care ne va duce până la telecabina. Din păcate vremea se schimbă. Mai devreme, acum 40 de minute, 45 de minute, cam așa am făcut taxiul. Era soare frumos, încă e soare și frumos acolo jos. Aici s-a înnorat. Am mers 50 de metri, nu mai mult. Sincer, ajungeam mai repede pe jos, nu înțeleg, dar în fine. De aici o să ne cumpărăm bilete. Apropo, taximetristul ne-a propus să ne ducă el la casa de bilete, pentru că are el o cunoștință unde găsim bilete mai ieftine. Bineînțeles, erau mai scumpe decât prețul oficial. Am văzut că au și o aplicație. Pe aplicație costă 1.900.000 pentru 2 persoane. Vreau să văd care e prețul aici. Cam așa arată zona. Acolo sunt telecabinele. Acolo vom merge. Aici prețul este de 2 milioane. Pe aplicație este 1.900.000. Este varianta mai ieftină. Aplicația reușiți să o descărcați tot de aici. Cât am așteptat autobuzul, am găsit și aplicația. Vedeți, aveți o reducere de 5%, 100.000 redus pentru 2 persoane. Nu este mult, nu este diferența atât de mare, dar eu vă prezint ambele variante. Pe aici trebuie să mergem. Tot traseul până la telecabină este foarte, foarte frumos. Bineînțeles, putem cumpăra băuturi, celebrul banh mi, peste tot. Eu încă aștept să fac tranzacția până în capăt, până la telecabina am timp. Aici avem și prețurile afișate în mod oficial, 1 milion de persoane. Copiii și bătrânii au reducere, iar pentru o reducere suplimentară, v-am zis, trebuie să descărcați aplicația. Avem câteva persoane la coadă. Nu cred că avem norocul să fim singuri. Hai că suntem în 4, am nimerit bine până la urmă. Iată, am plecat. Putem să scoatem mâna pe această fereastră micuță pentru a filma mai bine. Deci ce frumos se vede acolo jos și cascade. 65, de fapt 62 de euro pentru 2 persoane. Doar că biletul e valabil 3 zile. Nu e doar pentru o urcare. Poți să cobori. Când ajungem o să citesc mai bine pe el să văd despre ce este vorba. Pentru că în momentul în care spui Vietnam, în momentul în care cauți Vietnam pe internet, vezi imaginile de aici, vezi pozele din această zonă. Sperăm să nu fim dezamăgiți. Bana Hills, de fapt, așa se numește, este un complex turistic construit pe munte, după cum bine puteți observa, în zona munților Trung Son, dacă pronunția mea este bună. Și să știți că traseul nu este scurt, adică merită fără doar și poate. Am plătit noi mai mult pentru un drum mult mai scurt cu telecabina. Aici merită. Partea interesantă este că locul nu este o invenție apărută de ieri. Această zonă a apărut ca o idee veche, un refugiu la răcoare sus la munte. A apărut undeva prin perioada colonială. Francezii căutau zone mai răcoroase ca să scape de căldura de pe coastă. Iar așa a luat naștere aici în Vietnam mai multe locuri ca acesta. Iar Bana a fost fondată ca stațiune sau a apărut ca stațiune în 1919. Chiar că am ajuns la răcoare, în curând o să fim cu capul în nori, va trebui să trecem pe acolo. Îmi pare rău că nu m-am uitat la ceas, dar cred că avem 15-20 de minute cel puțin de când mergem și totul arată cam așa. Un alt fel de paradis, dragi prieteni. Ce zice Andreea? E cam mult prețul? E mare prețul? Nu mai e. Adică mergem de 20 de minute deja. Și nu se vede luminița de la capătul tunelului. Extraordinar ce au reușit să facă acești oameni. Acum vedem dacă ne luăm țeapă sau nu. Eu sincer vă spun că mă mulțumesc doar cu această priveliște, cu acest traseu. Această plimbare? Da, această plimbare. Priveliștea care vine la pachet e de vis. Bineînțeles, vrei să vezi să ai o panoramă cât mai frumoasă și în momentul în care ajungi acolo sus, dar asta e. Vedem. Ne luăm țeapă sau nu ne luăm țeapă? Când zic de țeapă, mă refer strict la imaginile pe care le vedem pe internet, pe Instagram, pe TikTok,
Le știți cu toții, ați văzut imaginile. Sunt curios dacă se vede la fel, dacă vedem la fel și în realitate. Suntem cu capul în nori, la propriu și la figurat de această dată. Încă urcăm. Uite că avem soare, Andreea. Am trecut peste o pădure tropicală veșnic verde, care se schimbă în funcție de altitudine. Aici e soare și e bine. Eu zic că avem noroc. Hello! A fost frumos. O să mai facem traseul și încă o dată la întoarcere. Da, ne-a așteptat de frumos, ai dreptate. Zic că merită. Acum vedem ceva de aici, nu vedem, rămâne de văzut. Aceste fete fac cu una toată ziua. Mai mult forțat, dacă te uiți la fețele lor. Am prins loc și în față. Gata, am plecat la drum. Vă spuneam că această zonă a apărut în 1919, apoi timpul a trecut, războaiele au schimbat tot, iar acea idee de stațiune de munte a rămas foarte multă vreme fragmentată, abandonată, uitată dacă vreți. Merge repede, Andreea. Dacă telecabina a fost lentă, să știți că aici avem viteză. Dacă tot veni vorba de telecabină, fără telecabină acest loc nu ar fi posibil. Intră în noi? Nu intră în noi. Hello! Ce vedem astăzi e practic o renaștere modernă, dar într-o formă complet diferită față de cum a fost gândită inițial. Avem un parc turistic imens cu infrastructură uriașă gândită pentru un flux mare de oameni, dar așa cum vă spuneam, fără telecabină nimic nu ar fi posibil, pentru că nu ai cum să ajungi aici. Gare de Jardin, cum s-ar traduce? Gara grădinilor. Gara grădinilor și fetele care ne fac cu mâna într-un stil pe care noi nu l-am prins, dar l-au prins părinții noștri. O parte din urmăritori cred că l-au prins. Dacă nu mă înșel, telecabina, nu știu dacă cea cu care am venit noi, pentru că sunt mai multe, dar una dintre ele a intrat în cartea recordurilor, pentru că circulă non-stop pe un singur cablu, iar traseul, lungimea totală este de 5801 metri. A fost deschisă publicului în 2013, iar de aici poți să faci poze. Avem un parc în toată regula. O să explorăm cât se poate de mult. Am ajuns momentul adevărului. Andreea, fix ca pe Instagram e. Adică nu se vede, nu e vizibil. Păi asta spuneam. Poate că avem noi ghinion, dar nu cred că doar noi. În realitate, în 90% din cazuri așa o să găsiți. Nu o să vedeți nimic, pentru că e ceață și este oarecum normal. Suntem în vârful muntelui. Andreea spune că se poate și mai rău. Să nu vedem nici măcar aceste brațe, să vedem degetele care susțin acest pod. Cam așa se vede în realitate. De aici se vede extraordinar, este demențial. Păcat de ceață, păcat că nu reușim să vedem cum ar trebui, dar asta este. Repet, suntem la 1500 de metri altitudine, așa că este normal. În 90% din cazuri așa vei găsi. Dacă vii doar pentru pod, doar pentru pozele pe care le vezi pe Instagram și TikTok, o să fii dezamăgit, o să-ți iei țeapă, dar eu zic că este mai mult de atât. Vii aici pentru aer curat, vii aici pentru experiență. Este un întreg parc tematic pe care o să-l explorăm atât cât se poate. Ce faci? Salutare! Ce faci pe aici? Filmez în vacanță. Vlogger ce ești? Da. Român peste tot. Aceasta este atracția care a explodat pe internet, Golden Bridge. Podul are 150 de metri și a fost deschis în 2018. Interesant este motivul lui, nu a fost gândit ca un pod să fie frumos și atât. A fost gândit pentru a lega zona stației de telecabină pe care ați văzut-o mai devreme, de grădini, evitând o urcare sau o coborâre abruptă, dar majoritatea vin aici pentru acest pod, pentru poze. Depinde de moment, acum nici măcar degetele nu se mai văd în partea aceea. Thank you! Singur, nu este doar o
singură telecabină. Eu zic că merită, Andreea, merită banii. Da, merită. Pentru că ea zice mereu că Eu merită. sunt un pic căcotaș. Zice că e mult 65 de euro, sunt 62 pentru că am avut reducere. Ține cont că pentru două persoane, toată ziua, o să Bine, dar revii. noi nu stăm toată ziua. Asta e altceva. Acum mergem spre o zonă la fel de interesantă, după ce trecem de pod, o zonă așa numită French Village, satul francez, din păcate așa se vede, așa vedem noi, așa vedeți și voi. Este frumos, dar din nou suntem cu capul în nori. Practic avem un decor european construit aici sus pe munte, cu clădiri inspirate din arhitectura franceză. Văd că jos încă se lucrează, încă se construiește. Acum trebuie să fiu sincer, îmi place, nu zic nu, dar suntem în Vietnam, ai vrea să vezi ceva vietnamez, tradiție vietnameză. Vii până aici, vii din Europa ca să găsești o altă Europa în miniatură, între ghilimele. Este frumos, v-am zis, foarte frumos, dar nu e nimic autentic în această zonă. Nu văd nimic vietnamez. E Vietnam mai sus? Nu mai este Vietnam. Este vorba despre turism, este vorba despre bani. Merită fără doar și poate, pentru că foarte mulți oameni vin să vadă asta. Miroasea mâncare, avem și roller coaster, suveniruri. Aș vrea să ieșim afară pe undeva. Foarte multe grupuri de turiști. Andreea, să ne strecurăm pentru că nu mai înțelegem nimic. Am venit aici jos, nimic de zis, foarte frumos. Am mai întâlnit așa ceva în Las Vegas, dacă ați văzut vlogurile, știți la ce mă refer. Știu că mai sunt locuri în lume care au adoptat aceeași strategie din punct de vedere turistic, dacă vreți. Merită fără doar și poate, nu doar din punct de vedere turistic, dar gândiți-vă că sunt foarte multe persoane în această parte a lumii, în Asia, care nu vor ajunge niciodată în Europa, așa că nu au posibilitatea financiară să vadă aceste locuri în Europa, așa că vin aici, le văd mai aproape de casă, în miniatură, oarecum, nu știu ce să zic, pentru că totul este imens. Uitați acel castel din față, este castel în toată regula. Acum trebuie să o gândim din toate punctele de vedere. Pentru noi, da, putem spune că e un kitsch, că nu aș veni aici pentru că noi suntem în Europa. Aceste clădiri, această arhitectură este la un pas de noi. Dar pentru ei, aceste lucruri sunt la capătul lumii și nu au cum să ajungă. Ajungem în cel mai înalt punct, un loc spiritual. Ia vedeți, nu sunt 1500, sunt 1487 de metri. Ok, până aici noi mai urcăm ceva. Îmi plac foarte mult acești copaci. Este de poveste. Peste tot sunt persoane care îngrijesc pământul. Ar trebui ca de acolo de sus, pe acea pagodă, să se vadă foarte frumos. E un loc pe care, vă spun sincer, nu trebuie să-l ratați dacă ajungeți în această zonă a Vietnamului, pentru că este desprins parcă dintr-o poveste. Haide, Andrei, mai avem puțin. Suntem transpirați. Este mai cald decât mă așteptam, vă spun sincer. Așa îmi spie ceva mai răcoare. Aici avem pagoda. De fapt sunt mai multe. De acolo ar trebui să vedem panorama locului. Aici cred că avem cel mai înalt punct și o vedere foarte frumoasă către satul francez. Castele, foarte multe castele. Acolo încă se mai construiesc. Trebuie să urcăm. Iar începem și pe Andreea. Este o singură scară pentru a urca și a coborî. Așa că o să fie puțină înghesuială. În fața avem pagoda, foarte frumos, fără doar și poate. Se construiește foarte mult. Vezi, Andreea, toată partea aceea este în construcție. Foarte frumos, nu exagerez cu nimic. Un loc de nota 10, un loc descoperit de francezi, dacă vreți, după care vietnamezii l-au adus la forma de astăzi, a ceea ce vedeți astăzi. Ne întâlnim și cu români peste tot. Ne-am văzut și aseară. Aici l-avem pe Vasile, dacă ți-mi vine, de la Cluj. Noi ne-am văzut și aseară, am stabilit să ne vedem și aici, pentru că... Și Florin Codina, în partea asta la bere, o zis să mergem în direcția aia. Mergem, că s-a făcut sete. E ceva ce poate merită să vedeți. Nu știu dacă vă plac construcțiile. Ba da, de ce nu? Să vedeți ce șantier. Am văzut de acolo de sus, se vede că se construiește foarte mult. Priviți ce aici. Da. Nu uitați, suntem la aproape 1500 de metri. Suntem în vârful muntelui. Doar să aduci materialele până aici.
Și aici, da, e... Te doare mintea ce proiect e asta. Da, e greu de crezut. Iar dacă vă uitați la muncitori, nu sunt străini, sunt vietnamezi. Ai crede că, nu știu, China se ocupă de construcție, dar din câte văd muncitori locali, dacă e să mai iau după fețele lor. Am ajuns la fabrica de bere. Acum înțeleg, Andreea, de ce ne-au dat 2 vouchere pentru bere, 2 beri gratuite. Avem o fabrică de bere în această zonă. E muzică tare, din păcate, nu o să reușesc să filmez pe aici. Va trebui să ne mai vedem cu cineva, pentru că domnul nu este singur. Noi ne-am văzut și aseară, nu am mai filmat, pur și simplu am ieșit, am făcut o masă mare de români în Vietnam. Este foarte plăcut când dai peste români întâmplător. Suntem în interiorul fabricii de bere. Mă gândesc câtă bere o fi în aceste butoaie, voiam să spun. Ne-am găsit până la urmă. Te-am căutat peste tot. Mă gândeam că ești acolo unde sunt butoaiele mai mari. Acolo am coborât, de acolo? am coborât și am venit și ne-au adus aici, la unde cântă ăștia. Acum văd că... Păi da, noi am vrut inițial, am vrut să intrăm pe aici, dar nu ai pe unde. Dacă tot am venit la fabrica de bere, ai noroc, bine v-am găsit. Doar că restul nu. E păcat, suntem la fabrică. Doamne ferește, e cât capul meu. Asta e mare, Vasile, cea mai mare de care am văzut-o. Este și mai mare. Este și mai mare? În Germania, probabil. Foarte bună. Gata, să plecăm. Norii sunt tot acolo. O experiență frumoasă până acum, doar că a fost cam mare berea pentru mine. Sucul de portocale, da, o să fie cam greu să ajung la telecabină. Gata, plecăm. Deci să înțeleg că v-a plăcut. Da. Aici. Acum chiar suntem cu capul în nori. 5800 parcă de metri. Telecabină. 5 km. Avem și noi în România, dar nu știu ce să zic. Sunteți constructori. Putem construi și noi pe munți așa ceva? Nu se poate, dar cine are bani de așa ceva? Păi asta e. Și n-ai unde să urci așa. A părut bine? Și mie și sper să ne vedem la Cluj. Da, ceau. Noi ne vedem la Quebec. La Quebec. Ne vedem la Cluj. Numai dacă nu mă căutați, nu ne vedem. Exact. Am uitat să vă spun pe vlog. Aici avem Cluj și aici Australia. Auzi? Canada. Canada. Vă pupăm, călătorie plăcută. A fost o plăcere și sper să ne vedem cât de curând. Vacanțe plăcute cu tine. Hai. Doamne ajută. Numai bine. Prieteni, ne-am teleportat în ziua următoare. Este ora 14. Prognoza nu a mințit. A plouat până la această oră. Nu am reușit să ieșim mai devreme. Așa că ne continuăm vlogul, ne continuăm aventura. Andreea este în față, vrea o cafea. Cafeaua vietnameză, una dintre cele mai bune. Eu nu sunt un mare cunoscător, dar din spusele ei, cred că o să-mi iau și eu ceva. Ce vrei să-ți iei, Andreea? Coconut coffee. Cafea cu nucă de cocos? Hai să vedem unde și cum. Cafe? Yeah? Îmi iau și eu un tropical fruit tea, da. And one passion fruit, mango tea. Cât e cafeaua ta? Am venit 25, iar la tine? 20. 20. Nu, 30, pardon. 30. 4 lei pe acolo. Mi-a spus să așteptăm puțin aceste scăunele micuțe. Ca de obicei, acolo au casa, sufrageria, aduce totul din frigider și prepară aici, în curte. Foarte, foarte frumos. Exact, mai local de atât nici că se poate. Cu toate că atrag turiștii, e pentru turiști gândită, nu știu dacă pentru localnici. Vin localnicii? Da, bineînțeles. De fapt, da, avem pe doamna în față care e localnic. Adică voiam să vedeți un lucru. După ce că plătim foarte puțin, Andreea și-a luat o cafea 5 lei, eu mi-am luat un ceai cu gheață și fructe la 4 lei. Domnii ne-au oferit tot un ceai cu gheață din partea casei. Da, o băutură răcoritoare. Thank you. Mango tea. Ceai, mango și fructul pasiunii cu gheață. Cum e? Trebuie să spui cum e. Tare. Gustul de cocos nu se simte foarte tare, dar e excelent. E super răcoritoare, foarte bună. Aia amestecată, se vedea foarte frumos cocosul deasupra. Știu, dar pofta e mai mare. Da, am plecat de acolo pentru că era muzica foarte tare și cred că ne luam copyright. Oricum, mergem să vedem cum se produce mătasă, nu? Abia. Sper să găsim ceva. Am luat-o la pas pentru că vremea s-ar putea să țină cu noi. Avem în față din nou culturi de orez, doar ce am ieșit din centrul orașului, l-am lăsat în spate. Priviți ce frumusețe. E paradis.
sucul meu este, ceaiul meu este foarte, foarte bun. Toate ceaiurile, cred că v-am zis și ieri, toate băuturile din această țară sunt extraordinare. Dacă ajungeți aici, trebuie să încercați de toate, pentru că sunt bune și ieftine. Iar gustul de ceai se simte, nu e ceai la plic. Eu treceam, Andreea a văzut, vedeți cum arată șunca, pusă la uscat. Nu neapărat la uscat, pentru că aici sunt cărbuni, se simte. Ce bine arată. Ce aș mânca. Văd că avem și acolo condimentată, arată foarte bine. O să mâncăm ceva mai târziu. V-am spus, turiști și localnici la un loc. Da, sper ca pe camere să se vadă la fel de frumos ca în realitate. Cu toate că este înnorat, nu știu dacă lumina o să fie cea mai bună. Încă un lucru, Andreea mă întreba mai devreme dacă mai venim în Vietnam, în condițiile în care nu voia să audă de Vietnam. Ferește, acum 4 Și ani uram! abia aștepta să plecăm din Vietnam. Acum 4 ani. Iar Acum sunt super încântată, pentru că Pat- văd lucrurile altfel. exact, 4 ani mai târziu totul s-a schimbat. Nu doar noi, sunt sigur că și ei au făcut un pas în față, un pas în față, un pas înainte. Aici avem un alt cimitir, dar este în curtea unui om. Iar acolo cineva face karaoke, chiar lângă cimitir. Nu ne întrebați pe unde suntem, nici noi nu știm. Picior de turist nu a fost pe aici. Văd un templu acolo în față, cred că un alt tip de cimitir. Da, seamănă cu o pagodă. Noi căutăm una și găsim alta. Explorăm. O zi normală din viața noastră, canale peste tot, arată interesant. Hai că nu e atât așa de multă mizerie cum am găsit acum 4 ani. Frumos ar fi să înceapă ploaia în acest moment. Suntem departe de civilizație, era să spun. Am ajuns într-o zonă unde ar trebui să vedem cum se prelucrează bumbacul. Hoi An Silk Village se numește. Nu este un sat, așa cum ați crede sau așa cum arată numele. Hello? Visit Easy Village. Yeah. Acum nu știu dacă se poate și fără tur, e o proprietate privată, dar am venit special pentru asta, pentru a vedea, așa că o să cumpărăm un bilet. A spus că, dacă am înțeles bine, durează 45 de minute. Noi o să filmăm și o să vă prezentăm părțile mai interesante. Hello! Ticket 100,000 dong for one person. Ok. Blueberry juice. Peste tot avem băutură de bun venit. Peste tot în Vietnam. Foarte bun. Andreea de câteva zile tot vrea să vedem locul acesta. E nebunită. De când aștept? Din Siria. Și acolo trebuia să facem același lucru, dar Nu s-a putut. da. Am fost pe fugă, am vrut să vedem foarte multe lucruri și am avut doar o săptămână la dispoziție. De fapt, o săptămână? Mai puțin. Da, în fine. Vedem. Sperăm să nu ne dezamăgească. Mai mult pe tine să nu te dezamăgească. Și a început turul. Văd foarte multe căsuțe. Cred că la asta se referă atunci când spun sat. Din câte ne spunea ceva mai devreme, vor să construiască un sat, în adevăratul sens al cuvântului. Iar aici avem vierni. Este plin de vierni. Sunt peste tot în această zonă, ia priviți. O să ne povestească imediat. Nu vrea să apară pe cameră. Oricum o să vă povestesc eu, o să vă fac un rezumat la tot ce ne spune interesant. După ce termină de mâncat, se schimbă puțin la culoare, devin puțin mai galbeni, iar în momentul în care devin așa, ei încep să scoată mătasea, oamenii îi mută aici și are loc acest fenomen. Acesta este produs astăzi, din câte mi s-a spus. Este un proces fascinant, cel puțin pentru mine, da, și anevoios. Iar aici avem ouăle, vedeți cât sunt de mici. Aici avem tot procesul, cucun, este, așa se numește, această bilă de mătase. Oul pe care l-ați văzut mai devreme, 10-12 zile iese larva, 2-3 zile, 4, produce mătasea abia după o săptămână, după care își ia zborul și depune ouă. Foarte interesant. Tot acest proces durează 45 de zile. Foarte, foarte interesant, iar dacă aveți ocazia să vedeți așa ceva, eu zic că merită. Iar aici e procesul următor. Aici avem firul de mătase. Nu știu dacă se observă pe cameră cât este de subțire. Da, e ca un fir, de fapt sunt mai multe fire, acum văd, pentru că am dat zoom pe cameră
și sunt foarte multe fire, nu e doar unul. Haideți că vă explic imediat ce ne-a explicat și doamna. Aici avem apă fierbinte, 70 de grade cu aproximație, o sobă unde se face focul, iar aici se stabilește și calitatea mătăsii în funcție de câte fire ajung acolo. Aceasta a fost fiartă în apă la 70 de grade mai multe ore și a devenit cum o cunoaștem noi. Da. Firul a devenit fin, dar mătasea adevărată este așa. Este, nu știu cum să vă zic ca să înțelegeți, ca rogojină? Nu. Aici este fină, este ca o vată. Aici parcă e ață, exact ce vă spuneam mai devreme, mai puține fire, calitate mai proastă, ca o vată, mai multe fire, calitate mai bună și mai scump. Iar aici avem ca un război de țesut, nu ca un război, este un război. Avem și noi în România așa ceva. Când ața se termină, trebuie schimbat. Gândiți-vă ce se întâmplă, ne spuneam mai devreme, când se rupe un fir, pentru că trebuie căutat manual și înlocuit. Aici avem altceva, un alt proces, nu am înțeles exact. Să facă acele bretele, sau nu știu cum se numesc, cordoane. Va trebui să mă ajuți, Andreea, cu denumirile, pentru că pe mine mă depășesc. O oră pentru jumătate de metru și sunt folosite la genți, eșarfe, pături, o muncă titanică. I give you 4 pieces on table, but only 2 of them they are real silk, and 2 mixed silk. One mixed with synthetic and one mixed with cotton. And now, but you're looking and touching, and please tell to me which two you think the real silk. This one, I see it everywhere, so it's not silk, definitely. I think it's mixed, this one. No, I think this is the real silk. It's real? I think it's I'm just... 50-50. I think this one is silk. So guessing, no worries. I don't know how in your feeling. Okay, this one is silk. This one, no. You Okay, tell us. silk and this one. It's silk? And this one. This one is Am silk merit-o. and cotton. Silk and cotton? Yeah, this one's silk and synthetic. Yeah. So you want to know real or fake? We can look, we can touch, but we can burning. Because when you're burning, the real silk is different than the cotton or the polyester. So you can know real or fake. Yeah, but when you go to buy something, you cannot burn. No worries. Yeah. It's not burning. It's not No burning. No burning, nothing. Okay. Then you can split the smell. Yeah. Foarte interesant, așa că până acum nu am știut să fac deosebirea între mătase și sintetic și poliester. Acum, cu siguranță o să știu, nu trebuie să fie fin, asta am înțeles, cu toate că sunt unele produse, cum este acesta, care este ceva mai fin, dar nu foarte fin. Cele care sunt mai fine au stat mult mai mult în apă, sunt mai au stat la fiert, dar calitatea nu este atât de bună. Trebuie să fie ca bățos, mai bățos. Și nu arde, dar aici cred că este irelevant pentru că nu aveți cum încerca chestia asta în magazin, nu te duci să dai foc cu bricheta. Dar trebuie să fie bățos. Ne spunea mai devreme că foarte multe persoane se plâng de calitatea mătăsii pentru că mulți nu știu cum să o spele, trebuie spălată cu șampon, pentru că seamănă cu părul și atunci când îi dai foc, parcă ai dat foc la păr și trebuie spălată cu șampon. Așa că în momentul în care vedeți că e foarte, foarte fin, nu are nicio treabă cu mătasea naturală. Acesta este de calitate bună, acesta o calitate mai proastă, cravate. Prețurile diferă în funcție de calitate, 500.000 metru, la material 700.000, aici, da, cea mai bună calitate. Gata, suntem experți în mutase. Da. May I know the price for this? 1,5 million for liter. Am zis eu că e cea mai bună calitate. Vă spun imediat și în euro, 1.500.000, 50 de euro. Thank you so much. 50 de euro metrul, material, după care îl lucrați voi. Haideți că aici avem și prețuri afișate. O eșarfă 48. $48. Calitatea nu este cea mai bună.
Vă spun din... Am experiență acum, o simt imediat. 40 nu este cea mai bună calitate. Hello! Aici avem. Oh, da, aici avem calitate. Prețul 100, dublu. Și este o batistă. $104, 144 de dolari de 124, este mai mare. Da. Vezi? Sunt pictate manual. Calitate bună, prețuri pe măsură. Ia priviți, aici au prețurile afișate, 50.000 în magnet, nu este nevoie să negociezi sau să ceară dublu și sunt frumoase, au peste tot. Așa că o să cumpărăm. Andreea, de fapt, o să cumpere. Gata, am ajuns în oraș, s-a înserat Rașa Durian, rambutan, mangostin, fructele sunt extraordinare și aici. Îmi place foarte mult și această zonă. Așa că o să explorăm orașul seara, restaurante, celebrul banh mi. Acum aici, acest restaurant este chiar lângă hotelul nostru și această carne de 3 zile zace aici și se frigărui. Sunt și noi, nu zic nu, ne mai schimbă, dar unele sunt acolo de foarte mult timp și repet, thank you, no. Masajul este foarte ieftin. Referitor la mâncare, prin aceste zone sau prin piețele de noapte, dacă e să mergeți, încercați să nu mâncați ceea ce vedeți gătit deja. Știu că este greu, dar acolo nu știți de când este gătit. Eu aici de 3 seri la rând ies pe plajă, vreau să mergem și acum să vedeți și plaja, ies la alergat, trec pe lângă acel restaurant și acele frigărui sunt acolo de 3 zile. Unul din motivele pentru care când merg să mănânc în astfel de locuri, vreau mâncarea să fie pregătită atunci, pe loc. Sunt foarte multe persoane, tineri care fac sport, văd că se joacă volei, atmosfera este foarte plăcută. Aerul este rece, dar nu este atât de rece, este perfect pentru plimbare. Sunt curios dacă avem curajoși care au intrat în apă, cred că da. Foarte multe persoane când spun Da Nang spun plajă, hoteluri, pentru că în mare parte cam despre asta este. Plaja aceasta este foarte, foarte lungă. De fapt ați văzut-o la începutul vlogului de pe hotelul nostru, dar dacă e să explorezi mai în detaliu, dacă pot spune, o să vezi că Da Nang este mai mult de atât. Foarte interesant aici în centrul țării, înainte ca Vietnamul să fie Vietnamul de astăzi, toată această zonă a ținut de lumea Cepa, nu știu câți dintre voi știți acest lucru, o civilizație veche cu temple și sculpturi din piatră diferită de cultura vietnameză de astăzi, motiv pentru care Da Nang are și un muzeu foarte serios. E dovada că în această zonă nu vorbim doar de turism, ci despre o istorie care merge sute de ani în spate. Nu știu dacă se aude, dar pe fundal avem și muzică românească, așa câte puțin vă dau să nu-mi iau copyright. Vreau să iau un scooter și să merg la celebrul pod, o atracție foarte frumoasă și interesantă din această zonă. La un scooter și am plecat la drum. Ca să înțelegeți, o să merg 2 km cu scooterul și plătesc 3 lei. Nici mai mult, nici mai puțin. 3 lei. Gata, în față avem podul Dragonului, o să-l vedeți ceva mai bine. Cred că avem și o piață de noapte acolo. E perfect, o să aruncăm o privire. Zic că podul nu pleacă nicăieri, așa că o să traversez și o să mergem la piața de noapte. Ideea e că aici trebuie să treci, pentru că în caz contrar aștepți până mâine. Ne-ați văzut, așa se traversează în Vietnam, chiar și pe trecerea de pietoni, pur și simplu. Ai trecut fără să te oprești. Pentru că în momentul în care te oprești, creezi probleme în trafic. Nu vine să cred că spun asta, pe o trecere de pieton, dar așa funcționează pe aici. Sontra Night Market. Da, nu era în plan, dar dacă tot suntem în apropiere, de ce nu? Pentru că la această oră o piață normală nu cred că să mai găsim. De firmă, nu? Firmă și ce avem aici? Bumbac, mătase, totul este 100% fake, contrafăcut. Aici o doamnă vinde melci. Hai, sir. Beautiful. It's good? Uite, ciuc. Maybe later, thank you. Doamna îmi spunea să o gust că e bună. Eat the food. Mănâncă mâncarea.
Aici am găsit o frumusețe. Bijuterii pe care oamenii le fac pe loc. Foarte puțini turiști, localnici, foarte mulți. Bine, sunt turiști din China, artiști de stradă. Și mango arată bine, este bun, este ca cel din Thailanda. Fructe de mare, caracatițe, sepie, calamar. Am mâncat foarte multe dintre scoicile pe care le vedeți aici. Le-am mâncat aseară. Erau vii înainte de a fi gătite. Ce avem aici? Durian, 250.000, 180.000. Mai ieftin față de zona în care avem hotelul. Sunt mari consumatori de durian. Acum nu știu dacă sunt ei sau sunt cei din China, pentru că sunt foarte mulți, dar văd durian la fiecare pas, Am găsit și crocodil, câțiva gândaci. Aici avem frigăruile de crocodil. Foarte mult lobster în această zonă. 200,000. And this one here? Lobster steam. Steam. อันนี้ lobster barbecue barbecue for sauce and lobster steam And for steam, how much? 200,000 for one Ah, okay. I don't think it's fresh. This is the problem. very fresh I don't believe you. 200.000 nu este mult, motiv pentru care nu cred că e proaspăt. Aici avem carnea de porc, pork belly, burtă de porc. Adică, nu știu dacă vă imaginați, e 6 euro un lobster, 30 de lei, undeva pe acolo. Unul din motivele pentru care, nu știu, am o reținere, fresh de o lună, cred. A murit acum o lună. Asta n-ar fi o problemă, problema e cum a fost păstrat. How much is the lobster? I always check the kilogram, sir. Ah, It's okay. 500,000 dong for 1 kilo. And Aici it's la about kilogram. 300,000. Ah, ok, 600 de grame, 300 de mii, About, la about 9 two. euro. You are sure it's fresh? Yes. 1 week, 2 weeks? No, How many days? in the morning. And if I want one, just to try, steam? Barbecue and after I get the No, sauce. no, I don't want like this. Only steam. If I will eat like this, I don't like it. No, Okay, you because want steam, only steam. yeah. Okay. O să încerc Domnul până la urmă. Haptuga. I hope it's good. Așa arată bucătăria. Aici e grătarul. Au și mai mici, și la 200 și la 300. Nu e mare lucru, adică nu vă gândiți că dintr-un... E pur și simplu un furțec, un astfel de lobster. Ideea e că eu nici nu sunt un mare cunoscător. Nu-mi dau seama dacă este proaspăt, dacă nu este proaspăt. Până la urmă a zis că îl pune puțin și pe grătar, ca să-i dea gust. Dacă eu nu vreau sosuri pe el, nu vreau nimic. Cam așa arată, 9 euro. Sper să fie ok. La gust este bun. Sper să nu regret mâine. Nu-mi dau seama dacă are un miros ciudat. El e bun, nimic de zis. Vreau să beau ceva, o să-mi iau 300 de zahăr, 20.000, merg la sigur. Aici nu dai greș. Hello, may I have one? 20.000. Am băut mai bun, dar merge. Este suc de 300 de zahăr, pur, fără absolut nimic adăugat. Da, lobster cu 9 euro. Gătit, se pare foarte puțin, dar sunt sigur că nu era proaspăt, că era congelat. Așa bănuiesc. El a zis că e de azi dimineață, că e proaspăt, că e de la piață. Nu știu ce să zic, la acest preț mă îndoiesc. Am vrut să încerc, am gustat puțin, sper să nu regret mâine. Asta e, vedem. Podul Dragonului, dragi prieteni, este unul dintre simbolurile orașului Da Nang. Un pod modern peste râul Han și pe partea cealaltă orașul arată foarte frumos. Un pod în formă de dragon. Seara arată foarte frumos pentru că se aprind luminile, iar în weekend scuipă flăcări. Este foarte frumos, cum este și această zonă pe unde te poți plimba. Avem și steagul Vietnamului acolo pe clădire, a dispărut. E o emblemă a orașului, dacă vreți.
Are 6 benzi, este destul de lat, iar toată lumea vine aici pentru poze. Nou pe scooter, traversăm pe cealaltă parte a podului. În partea aceasta avem multe cluburi, avem și o piață normală, nu o piață de noapte. Turiștii zic wow, wow și aplaudă, dar să ții benzina în gură, da, nu e o modalitate bună de a face bani. Ce frumos arată și acest local. Noi mergem pur și simplu la întâmplare pe aceste străduțe. Foarte multe saloane de masaj. 130.000, 150.000, nu e mult. 100.000 masaj, 300.000 mănânci un lobster. Prețuri de Vietnam, 3 euro, 6 euro un masaj. Aceste prețuri erau acum 5 ani, 6 ani în Thailanda. De atunci în Thailanda s-au schimbat foarte multe lucruri, pe când aici se pare că prețurile nu au explodat. Asta este bine pentru noi turiștii, nu știu cât de bine este pentru localnici. Ne depărtăm de strada principală. Nu, aici sunt prețurile puțin mai mari, 150, avem și la 250 masajul. Prieteni, cam atât pentru astăzi. S-a făcut târziu, multe localuri sunt închise sau se pregătesc să închidă, așa că multe nu sunt de văzut. Nu sunt un mare fan al cluburilor, așa că, bine, nici nu sunt multe, erau câteva acolo în centru, acum aproape am ajuns la hotel, sunt din nou pe plajă. Cred că aici vii mai mult pentru, ce știu eu, pentru plajă, cu toate că noi nu am prins plajă, am avut parte de o vreme care nu a fost de partea noastră, dar de aici poți să mergi în Hoi An, acolo merită și aici este foarte, foarte frumos, ne-a plăcut, o să revenim. Are un vibe de vacanță, așa că merită. Poți să mergi și unde am fost astăzi pentru a vedea acel parc tematic, merită, o să pierdeți toată ziua acolo pentru că este mare. Sunt foarte multe locuri interesante de văzut. O piață foarte mare aici pe care o recomand. Din păcate nu am reușit să o filmez. Piața de noapte pe care ați văzut-o mai devreme, am văzut mai bine, se poate mai bine. Nu recomand să mâncați de acolo, cu toate că eu până la urmă nu am rezistat tentației și am mâncat un lobster. Bine, e mai mult un fursec. Este el ieftin, 10 euro, dar nu poți să zici că mănânci, e mai mult un aperitiv. Acum, cât de proaspăt a fost, rămâne de văzut. De aici o să mergem într-un alt oraș, pentru că de acolo avem zborul de ieșire din țară. Vreau să văd o zonă interesantă, controversată, pentru că dacă primele două vloguri de aici au fost toate pe pozitiv, nu am avut nimic de obiectat, spre deosebire de acum 4 ani, când totul a fost rău pentru noi. De această dată a fost o schimbare totală, o schimbare radicală, poate și pentru că am venit în altă parte, în altă zonă a Vietnamului. Nu știu dacă Ho Chi Minh, spre exemplu, s-a schimbat. Pentru mine Ho Chi Minh nu este pe listă, pentru că, vă spuneam și mai devreme, nu sunt adeptul vieții de noapte, cluburile nu sunt pentru mine și acolo merg, sau în general europenii, americanii merg pentru altceva. În fața restaurantului avem și câțiva șobolani care au intrat pe acolo, îi văd, nu ratez nimic. O concluzie finală despre Vietnam în următorul vlog, așa că eu vă mulțumesc foarte mult pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să ajutați și acest vlog cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Haideți să strângem cât mai multe like-uri și la vlogurile pozitive, unde arătăm lucruri frumoase, nu doar la cele unde scoatem în evidență lucrurile negative. Cred că și acestea merită. Așa că ne vedem data viitoare într-o nouă aventură, tot de aici din Vietnam. Până atunci eu vă spun numai bine!